Nu, aparent nu știu dacă te așteptai la asta. Oh my god! Da. Bun venit la Beto Simulator, unde încerci să dai riz lui Beto. Dacă nu reușești, o să fii bine, dacă nu, o să fii de. Și acum vorbim de gameplay. Sincer, nu e cine știe ce, e un simulator de dragoste, sincer nu știu ce te-ai așteptat de la el. Cât despre grafici există, muzica e ok, dar e cam limitată, având în vedere că e o singură melodie și aia fiind. Concluzie, cred că jocul ăsta este numai bun dacă nu ai ce face și asculti Beto. Atunci, nu știu, încearcă, fă ce vrei, like, nu știu descriere. Apropo, mersi fain de vizionare, nu uitați de like, share, subscribe și comentariu și nu știu, ne auzim altă dată. Ceau, les!